neîncredere, dezamăgire, vinovăție, dispreț, obsesie, confuzie, rușine, tristețe, teamă, orgoliu, furie, singurătate, S. Bună seara, sunt Cristian Erdeș și mă bucur să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii. Vă propun astăzi un subiect destul de controversat, pentru că ori de câte ori vorbim de credințele noastre profunde, spiritele se pot încinge și uneori devenim intoleranți sau tot știutori, poate și pentru că ne teamă să pierdem anumite principii în care uneori credem de o viață întreagă. Sunt preoții oameni plini de har, dedicați comunității și adevărului? Am putea crede unii dintre noi. Sau pot fi oameni care în spatele sutanei ascund imoralitate, vicii sau corupție. În seara asta vom avea invitați doi preoți, dar în primul rând doi oameni, care au curajul să vorbească fără prejudecăți despre acest subiect. Se cunoaștem pe Constantin și pe Claudiu. Bună seara! Bună seara! În primul rând vreau să vă mulțumesc că mi-ați permis să vă spun pe nume, pentru că emisiunea e una mai neconvențională și aș vrea să vorbesc în primul rând cu oamenii, nu neapărat cu profesia oamenilor. Asta, să te întrebăm dacă ne dai voie în reverendă. Da. Okay, da. sigur. Deci, pe mine mă relaxează chestia asta și vreau ca oamenii să înțeleagă că undeva putem să ne respectăm și fără să ne spunem neapărat dumneavoastră sau... E regulă așa? Ok. Bun. Prefer decât să nu se jure pe la spate. Da. Mai bine Claudiu și... Hai să începem discuția cu o întrebare mai grea. Constantin, crezi că oamenii uneori au o percepție distorsionată asupra unui preot? Adică îl văd într-o lumină care nu e neapărat cea reală? Da, fără îndoială, pentru că e o viziune subiectivă, adică omul privește cu ce are în sufletul lui. Îndrăgostitul, cât ar fi de urâtă femeia pe care o iubește, dacă o iubește, o vede cea mai frumoasă dintre toate. Cam așa e și cu oamenii, cu preoția, cu viața în general. Voi ați avut experiență în care oamenii să vă privească diferit? Și că mi-ai spus un episod foarte interesant cu o femeie la un moment dat. Absolut. Care are o meserie mai veche, de cele mai vechi meserii din lume. Poți să ne spui despre asta? Nu știu neapărat ce meserie practică ea, dar lumea așa povestea despre femeia respectivă și nu că aș pleca eu urechea, dar povesteam de faptul că mergeam pe trolebuz și în zona gării de fiecare dată auzeam niște înjurături cum n-am auzit niciodată la adresa preoției, a nu neapărat că mă cunoștea, dar când vedea reverenda, intra într-o letargie așa și începea să înjure cele mai porcoase lucruri. Normal că mă tulburam și mă iritam în sinea mea, n-am știut ce reacție să am. Am stat pasiv o vreme, dar mi se părea că deranjează pe toată lumea din jur și m-am gândit ce să fac. Și într-o zi am oprit-o pur și simplu și am zis... Femeia era o prostituată, de fapt? Nu știu, nu știi sigur. Nu pot să spun dacă, că nu știu, n-am nicio informație despre ea ca să pot așa, să dau... Și? Iar pe zvon nu putem pe fundamenta zvon. Teorii. Așa. Și odată m-am oprit în dreptul ei când i-am dat jos din trolebus cu aceleași apelative și am întrebat-o de ce mă înjură. Și am început să plâng așa, efectiv, până atunci, normal, cu gura până la urechi să înjură, nu în lacrimi. Am început să plângă chiar un plâns isteric la un moment dat, zicând că, va da, voi popii nu ne-ați ajutat niciodată. Zic, hai, hai, te ajut, spune-mi cu ce să te ajut. Păi nu mi-ai dat bani. Bine, bani nu-ți dau, dar ai nevoie de ceva, spune-mi că te ajut. Și hai, cumpărăm un suc. Bine, mergem un suc acolo, cobor pe la subsolurile alea, catacombele gării. Toată lumea striga după mine, a, părinte, asta e preoteasa. Deci eu cunoșteau, se vedea că cunoșteau de la o poștă. De la o gară. De la o gară. Și cobor acolo, ea cere un pachet de țigări. Nu zic, pentru asta nu plătesc eu. O cafea, nu, ne-am înțeles că un suc. Și i-am dat un suc, nicio problemă. Și din ziua aceea, nu mai am nicio problemă, nu mai înjură. Adică... Și femeia asta era pornită pe tine și pe preoți, pe biserică? Nu cred că ceva pe mine. Pentru că erai îmbrăcat ca preot. Pentru că eram îmbrăcat în reverendă și... E o teorie întreagă asta. În Italia, de exemplu, avem preotul ortodox de la Torino, părintele Liviu, Lucian Roșu. Muncește excepțional de mult. Preoții catolici le-au zis românilor, care nu sunt puțini atunci, știți ce, o să vă mai ajute și popii voștri, că ai voi știți numai cu gură. Ei, a creat cea mai mare bază de alimente din Torino.
a reușit să aducă în biserică mii de oameni și să ajute câte 4.000-5.000 de oameni pe lună, dar nu pentru că s-au spus ei, ci pentru că el descoperise între timp mijloacele să realizeze acest lucru. Că oamenii pot vedea lucrurile distorsionat și pentru că nu au informații. Eu aud de ani de zile, nu faceți nimic, dacă ne arăți ce facem, furați. Imediat se dă cu tifla. Toată discuția asta cu bugetul bisericii, la noi se vede ce facem pentru că facem și nu furăm. La ceilalți nu se prea vede că... Da, Constantin, ai avut și o experiență cu... Mă rog, femeia din exemplu anterior nu știm dacă era sau nu prostituată, așa cum spune Claudiu, dar tu ai avut o experiență cu asemenea oameni și cumva te-ai descurcat într-un fel foarte neconvențional. Poți să ne spui? Nu este convențional, că astea sunt lucruri care pentru Hristos nu erau convenționale. Te referi la momentul de la Padova, exact. Femeile prostituate exact. Din fața exact. Hotelului. Adică ce s-a întâmplat? Erau româncele noastre în fața unui hotel, că foarte aproape de locul unde slujeam, unde era biserica. Eu nu pot să fiu absurd și să de înviere să mă bucur singur. Și atunci cu românii noștri, mare parte dintre ei, de pe la Târgu Neamț, Piatra Neamț, am făcut chetă și am cumpărat de la albanezul care era peștele lor, femeile pentru noaptea învierii. Și a fost un șoc și pentru comunitatea, dar n-am văzut niciun zâmbet a nimănui îndreptat, nicio aluzie neserioasă. Deci, stai puțin, tu zici, ați dat bani peștelui da, ca să cumpărăm, că cumpărați femeile pentru... Mi-am fi anunțat poliția, dar poliția italiană, care este pură și cinstită ca toate polițiile europene, sigur că n-ar fi reacționat până noaptea de înviere, când ele ne rugaseră, una dintre ele veniseră la noi, să ne spună. Și a fost interesant că după ce am mers și am cumpărat ale noastre, mă rog, ale noastre, au fost mulți, erau, în primul rând femei s-au dus și au plătit, albanezului respectiv, a venit și o sârbă, și eu sunt ortodoxă. Și ne-a dus albanez și a zis, și un bonus sârbesc la plata românească. Sunt lucruri care ești pus în situația de a face lucrurile astea. Și e interesant că din fetele de acolo, integrate într-un program comun al bisericii noastre cu Biserica Catolică din vremea respectivă, au fost recuperate și revenite în țară o parte, altele și una dintre ele chiar a terminat facultate. Și e ca oameni care trebuie ajutați. Și fetele au înțeles povestea asta? Adică da, eu sunt convins că toți înțeleg. Deci când stai lângă om și simți, eu lucrez de ani de zile, de mai bine de 20 de ani cu alcoolici și dependenții de droguri, fiind președintele Crucii Albastre din România, singura asociație serioasă la bisericii, să spunem, pe tema asta, deși sunt centre și la Iași și mai peste tot în Cluj este asociația domnului Floric, a bisericii ortodoxe de aici. Cine știe în Cluj, de exemplu, care se muncește pe capete pentru salvarea unor oameni? Nu contează. Pentru lumea care gustă tot timpul și este aproape... Da, apropo, Constantin, de ce nu se știu lucrurile astea? Vezi, ai spus foarte puțină lume știe. De ce nu-i publică? Dar ce să faci? Să pui banere? Nu știu, mă întreb, adică... Să pun tricou, Jesus Life? Deci, pur și simplu, trebuie făcut exact... Foarte mulți oameni ar vrea să meargă undeva când ar avea nevoie. Bine, de asta zic, știu să caute pe site-uri și între ei, celor care vor să se recupereze, se știe foarte bine. Da, dar spui ceva, scuză-mi. Că se face foarte multă reclamă negativă preoților. Adică, nu zicem că preoții sunt perfecți. Cum are unul o ieșire, parcă toată lumea face o reclamă, toți sunt așa. Într-o vreme mă jeneam de asta, dar acum am început să înțeleg că eu sunt eu. Și... Hai să vedem așa care sunt miturile care circulă. Preotul e un tip care... Ce face? Ia bani de la oameni și își bate joc de necazurile lor, fiindcă merge la mormântare și profită sau nu știu ce, nu? Asta ar fi un mit. Să spun altceva, mai interesant, că popa cântă și la botez și la mormântare. E corect ce zic acum? Cântă pentru că e frică. La botez e moarte, de fapt, nu? Copilul este botezat spre Iisus, moare și învie cu Hristos, iar la mormântare cânți de frică, e ca și cum mai merge frică, pun ghilimele de rigoare. E teama aceea de a te întâlni cu Hristos, de a merge printr-o pădure întunecată la capătul căruia nu totdeauna e lumină. Îți arde sufletul de omul ăla pe care îl mormântezi. În fond, până la urmă, nu ne-ai nimeni străin. A zis, mi-o, după ce cântați că vii străin, niciun credincios pe care l-am mormântat, și când n-a fost de confesiune ortodoxă și am participat la mormântarea lui, nu mi-a fost străin. Fiind chipul slavului Dumnezeu, măcar deși poartă rănile păcatelor, nimeni nu-i străin, nimeni. Știi ce am vrut să mai întreb? Poate sunt și zvonuri din astea, știi? Când tu, de exemplu, ești la spovedit, vine câte o femeie, să spunem. Au circulat așa zvonuri când stai prea mult cu câte o femeie, ca și cum ai tenta un flirt cu ea sau așa ceva? Ai auzit chestii de astea sau ai fost bănuit de așa ceva? Oamenii devin bănuitori, fiecare, cum zicea părintele, cu patima lui. Deci când nu are o problemă, dacă te vede că stai... Normal că spovedania e o taină în care se face într-un secret, să zic așa. Preotul trebuie să stea față în față, personal, doar cu o singură persoană. Nu poți să faci publică, să aduni pe 10, să-i spovedești deodată. Și vrând nevrând apare ideea asta. Deci se întâmplă foarte... E o chestie de intimitate și... Da. Numai problema, vorba al părintele Claudiu, până la urmă e o treabă de cine te judecă. Vreau să clarificăm asta pentru telespectatori, ca să nu fim poate un pic confuși în discuția asta. Eu nu aș vrea să spun că preoții sau invitații mei sunt sau nu sunt oameni de calitate. Nu vreau să facem un pro și contra pentru asta. Vreau pur și simplu să cunoaștem doi oameni care au o perspectivă din postura acestei profesii. Să vedem
Cum văd lucrurile? Eu însumi am făcut, adică mi-am îngăduit să mă gândesc că aș putea fi preot supărat pe ce se petrecea uneori în biserica din cartierul meu din Brașov. Mânios de-a dreptul, pe atitudinele. Uneori nu cum voia sufletul meu a preoților din zonă. În timp am crescut și eu și ei. Și am constatat că în echilibrul bisericii se găsește mult mai multă viață decât multe dezechilibre care se dau drept viață. Și atunci, deci trebuie gândit... Chestia asta de mânie, de furie, e o, nu știu, un păcat, îl vedeți voi? Adică știi că îmi spuneai că și tu erai așa un tip din ăsta dintre mai iute la mânie. Toți suntem iute la mânie. Da. Nu prea... Asta e o problemă pentru voi ca și preot sau nu? Eu se recunosc. Imaginează-te, super câteodată pe oamenii care vin acolo, strigi la ei, abar n-am... De strigat, de supărat, mă mai supăr și eu câteodată, dar e important zic că împotriva cui îndrepți mânia. Pentru că e una să îndrepți împotriva unui om, unei persoane în sine, sau împotriva răului care vezi că îl face omul respectiv sau care îl stăpânește pe omul respectiv. Eu asta cred că trebuie canalizată mânia spre lucrurile rele, nu spre persoane. Pentru că persoane... Noi și ne suntem în progresie, nu? Sau sperăm să fim în progresie, pentru că nu ne-a născut mama direct preoți în reverență. Da. Se spune că te naști preoți și nu te faci preoți, ci cred, în asta chiar cred, dar te desăvârșești ca preot cu fiecare zi din viața ta. Când eram tânăr preot într-o parohie la noi în Sibiu, acolo a venit crâsnicul, omul care ajută la altar și a zis: Părinte, e fain, e nemaipomenit, atât să îmbătrânești, îți lipsește bătrânețea. Și mi-am dat seama că avea dreptate. După 20 de ani de preoție văd altfel multe din lucruri pe care le mușcam din prima și le anulam exact datorită zerului meu, în încercarea de a face repede lucrurile. Tu vorbești de vocație, e o chestie nativă. Eu cred că preoția, până la urmă, mai mult decât toate celelalte, trebuie o chestie de vocație. E a slujit fără promptări. Dacă vrei, în biserică, nu slujit cu rețete, a descoperi propria metodă prin care Dumnezeu îți descoperă dragostea prin tine către celălalt. Mi-a plăcut foarte mult și vreau să spun asta oamenilor, fiindcă așa a fost. Aveam un prompter la începutul emisiunii, ca și intro, ca și introducere, și tu mi-ai zis, las prompterul, poți și fără. Și eu am zis, bă, mi-e frică, adică sunt un pic... Și mi-a plăcut că am făcut-o fără asta, adică undeva ai avut dreptate. În foarte multe momente, eu cred că dacă noi comunicăm și zicem ce gândim, mai depres decât ceea ce pregătim de acasă pentru asta. Nici emisiunea asta nu am pregătit-o ca atare. N-am apucat să stăm să facem teoria lui pește prăjit, pentru că nu se cade într-o. Eu așa zic, nu se cade să mințim diplomatic. Poate nu mai eram deloc. Dar important este pentru noi de fiecare dată să constatăm că, dincolo de activitatea noastră, indiferent de profesiunea în care stăm, indiferent de munca pe care o prestăm, suntem oameni de calitate înaintea lui Dumnezeu. În fond, judecătorul final al vocației noastre e Hristos. Chiar dacă unii nu vor să înțeleagă asta încă. Claudiu, tu ai o poveste foarte, nu știu, neobișnuită, apropo de momentul în care tu ai avut așa un click legat de preoție. Ce s-a întâmplat? La un moment dat ai trecut în viață printr-o împrejurare foarte dură. Da, acum eu cred că fiecare are câte un click din ăsta dacă începe să miște duhovnicește. Într-adevăr, pentru mine a fost un mare șoc când în clasa a patra moare tatăl. Efectiv, atunci am abandonat tot ce ține de cultură, în sensul că n-am mai vrut să învăț nimic. O revoltă așa teribilă. Și împotriva lui Dumnezeu era o revoltă atunci? Cred că și împotriva lui Dumnezeu. Cred că și împotriva lui Dumnezeu, pentru că nu înțelegeam de ce să moară tatăl meu și colegii mei toți să aibă tați și mame. Și efectiv, așa eram într-o stare de letargie, că nu mai mă interesa nimic, un fel de nihilism. Greu m-am hotărât să dau la teologie și a fost un moment în viață de care am amintit, care efectiv m-a făcut să fiu mult mai hotărât în slujirea lui Dumnezeu, adică să mă mai intereseze celelalte lucruri, să le văd ca nimicuri. Veneam de la Piatra Neamț, de la un botez, cu câțiva tineri din oastea Domnului și mergeam cântând în mașină, glumind, distrându-ne și la un moment dat, nici nu mai știu exact unde, greșim traseul. În spatele nostru, nu uit veci, era o mașină Lada albă și greșesc traseul doar un minut. Un minut. Și ne dăm seama că am greșit traseul, ne întoarcem înapoi pe drum. Tu conduceai? Nu conduceam eu, încă n-aveam carnet. Așa, ne întoarcem înapoi și după 2-3 km, Lada albă, mergând pe sens normal, accidentată de cineva care vine pe contrasens, mor toți. Și am fost așa de cutremurat și de zgâriu. Toți din mașina din spatele vostru. Da, care era în spatele nostru și m-am gândit atunci, dacă noi nu greșeam minutul ăla strada, eram noi. Ăla nu a făcut nimic, nu a greșit nimic, efectiv a intrat în el. Și în momentul ăla, eu m-am văzut în fața lui Dumnezeu
cu răspunsurile pentru o grămadă de prostii care le-am făcut, în special în jurătura, juram ca un birjar. Deci, bine, pe de o parte trebuie să precizez, acasă eram sfințișor, mama și familia mea nu auzeau vorbe urâte din gura mea. Ba, mergeam și la biserică, am fost crescut, eu zic, mama mea e un model de creștere duhovnicească. N-am fost eu cum trebuia. Și m-am văzut ce răspuns dau eu în fața lui Hristos după ce știam așa de multe lucruri despre El, pentru că aici e taina parcă mai zguduitoare, să știu și să nu fi făcut. Și din clipa aceea m-am cutremurat și am zis, ziua de astăzi... Mișcat ceva acolo. Un pic de întrebă, avem un telefon de la un telespectator. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara, mulțumim că sunteți împreună cu noi. Pot să mă adresez cumva, lăsați un prenume? Da, Laura. Laura. Laura, ai o întrebare pentru invitați? Da, am o întrebare. Întrebarea mea este, dacă spovedania are loc în fața lui Dumnezeu, atunci de ce mai este necesar preotul? Aha. Că mă gândesc că iertarea lor este atât de ușoară și îl determină pe om să repete greșelile până la urmă. Bun. Deci, dacă spovedania... Și vindecarea e făcută de Dumnezeu, dar pentru aia e nevoie de medic. Și șofatul e un har de la Dumnezeu, dar pentru aia e nevoie de școală de șofer și de semne de circulație. Cred că preotul este un astfel de un dar al lui Dumnezeu pentru că iertarea să vină mult mai aproape și tangibil față cu tine. Eu cunosc foarte mulți tineri care ar prefera să se spovedească la copac, la sticlă, la găsesc ei mai multe metode și mă distrează de fiecare dată că cine se spovedește la copac, de copac ajunge. Adică există riscuri foarte mari atunci când nu ai cu cine dialoga așa. Păi e o treabă de cordialitate. Spovedanie e o treabă de cordialitate cu un om care te poate ajuta să te cunoști mai bine. Pentru că până la urmă adevărata cunoaștere nu e și o relație umană care contează. Exact ce facem noi acum. Mm-hmm. Noi ne descoperim unul pe altul într-un spațiu extrem de mic la prima vedere, extrem de amplu prin televiziune, dar care la un moment dat sigur că va crea relații care nu se vor distruge între noi. Duhovnicia e o treabă de relație care nu se rupe niciodată. Și apropo de relații, Claudiu, cum e... Tu am înțeles că te-ai însurat înainte să devii preot? Toți ne însurăm. Înainte cu cât timp? Eu cu 2 ani. Cu 2 ani înainte. Da. Și după asta, nu știu, mă gândesc, când mergeai în oraș soția ta, adică, nu știu, vă luați de mână, să zicem, sau tu erai așa mai rezervat. Cum se întâmplă? Eu, de felul meu, sunt mai drăgăstos așa și mergeam firește cu soția de mână până m-am de făcut preot. De picior nu puteam. De picior nu puteam. Așa. Așa. Mergeam până într-o zi când, după ce m-am făcut preot, am ținut foarte mult la haina preoțească, în sensul că atât cât în stare să-mi port haina preoțească. Și mi s-a întâmplat o situație ciudată la Dej. Mergeam cu soția de mână și cineva a început să urle după noi. Bă, călugăre, ce mergi cu curva aia după tine? Pe soția mea o șocat-o foarte tare și de atunci stă la... Nu la distanță, dar... Te confundau oamenii cu un călugăr pentru hai... Și dacă ai referendă și din cauza faptului că în Ardeal se poartă mai puțin referenda. Și acum eu fiind în referendă, am crezut că-s călugăr, cu barbă acolo, ăsta e călugăraș. Da, avem un moment, un prieten de-al nostru, preot la Roma, care a plecat la Vatican ducându-și copiii, are vreo 3 copii, părinte, nu 3 are. S-au dus cu copiii în brațe, se uitau catolicii la el ca la maiezeț sau mai reverende ca un episcop și cu 2 copii în brațe i-au ștrangulat acolo de sufletesul, da? Intră în firesc cu situație de preot, să fii mai temperat, cel puțin pe stradă, dacă nu reușești altfel, da? De exemplu, la o nuntă nu mai poți fi dansatorul cel mai mare care ai fost sau trebuie. Există o decență a preoției pe care dacă nu ai, e urât. Reverenda ca atare este un fel de groapă pe care o purtăm cu noi. Din preot nu mai rămâne decât fața, mâinile și picioarele care mărturisesc ce au de mărturisit. Și un paznic, aș zice. Și un paznic, da. Este prima protecție împotriva prostiei de tânăr, e barba ta de preot de viitor. Le tot spuneam studenților la facultate că cea mai frumoasă declarație de apropiere de preoție din Aristotel. Cine se pregătește este deja. Nu există o perioadă de pregătire și una de asumare. Asum și înainte cu aceeași responsabilitate și maturitate. Soția ta, mă gândesc, oare e stresată acum să se uite la noi să vorbim așa un pic mai neconvențional? Are emoții foarte mari. De ce? Nu știu, pentru că probabil lumea privește adesea pe preoți ca fiind foarte serioși, foarte sobri și felul meu de a fi nu e chiar așa. Adică eu n-am nimic de ascuns. Mie îmi place să mă simt bine, chiar să mă distrez cu unii. Că eu sunt absolut convins, Claudiu, că oamenii, cred că asta vor să vadă. Și, de fapt, oamenii sunt atrași de alți oameni, tocmai pentru asta. Depinde de om.
oamenii avem undeva... Care ne reproșează că nu suntem botezați în oțet, ci că nu suntem cu borcanul de gogonele sub braț când ne dăm în cap la unii și la alții. Totdeauna vor fi păreri și păreri. Există, dar, asta, cei mai mulți oameni undeva apreciază lucrul ăsta, asta vreau să spun. Aici e harul, nu întotdeauna. Dar ești pus ca preot în situație, m-am dus în reverende la handbal, de exemplu, cu crucea pe la handbal. Da, la un meci de handbal, la două meciuri de handbal. Ai fost tu cu fotbalul să am fost și la meciuri de fotbal, fiind pe când Voința Sibiu avea echipă în vremea aceea, mergeam între băieții de acolo și mă simțeam chiar onorat ca preot. Țin minte, în anul trecut, când încă mai juca echipa, am sfințit Paștele cu aprobarea specială la miezul zilei, ca să poată pleca, pentru că noaptea de înviere o făceau undeva în cantonament. Mm-hmm. Adică nu văd de ce m-ar opri, de ce Hristos ar jena să meargă în mijlocul unor oameni care luptă pentru frumusețe. Și apropo de mijlocul unor oameni, la un moment dat s-a întâmplat ceva cu o discotecă. Bine, asta e povestea veche. Primul meu Paște petrecut ca preot, am slujit undeva în Oltenia, am putut să gestionez toate uitai de sârbotecă. Acolo era sârbotecă, nu era discoteca. În data de înviere nu mai aveam voce deloc. Slujisem în continuu 7 zile și 7 nopți. Nu exagerez deloc când spun asta. Și m-am trezit că nu mă aud. Deci nu mai puteam vorbi. Și mi-am dat seama că nu mă auzeam pe de o parte că n-aveam voce, dar pe de altă parte pentru că vocea discotecii era mai mare decât a mea. Și cu toate veșmintele pe mine, cu lumânarea, cu Evanghelia, ca la înviere. Am ieșit în mijlocul tinerilor acolo, era ca în Stan și Bran când se blochează ea de nu când dansează lumea. Și am zis, Hristos a înviat, ce s-a adevărat a înviat și atunci ce căutați aici? Dar asta e o întrebare care în discotecă, asta merită spusă de fiecare dată când oamenii cred că Hristos a înviat, se poate sluji cu terchea berchea și cu superficialism. Și asta pot să o spun și când văd oameni pierzând nopțile la jocuri de noroc, asta pot să o spui când vezi tineri în discotecă pierzând nopți întregi, gândește-te când e cel mai mare dever la discotecă, sâmbătă spre duminică. Cine mai e în liturghia a doua zi? Nimeni. Iar morții nu se pomenesc la vii, știi? Cam așa, ei sunt jumate morți când se duc acasă. Deci de aici tot timpul trebuie să fii foarte atent. Ca preot trebuie să-i asumi pe toți, toți sunt ai tăi. Revenim la foarte greu cum au reacționat tinerii ăștia după ce i-ai întrebat simpatici. Ce căutați aici. Mulți dintre ei au spovedit ani de zile până acum. Deci din generația aceea am încă fi duhovnicești. N-am cununat pe niciunul canaș, dar am cununat vreo 4 perechi ca preot cununător. Dar trebuie să luăm câteva momente de publicitate, ne întoarcem la discuție. Nu uitați să ne scrieți pe Facebook și să luați legătura cu noi la 0737511554. Puteți fi invitați în această emisiune dacă sunteți sinceri și putem vorbi așa ca oamenii. Pot să vorbesc cu oricine are, nu știu, curajul sau disponibilitatea de a fi aici. Ne reîntoarcem cu Claudiu și cu Constantin. Cum au reacționat acei tineri din discotecă după publicitate? Revenim!